Salutare, fraților, și bine v-am găsit la episodul cu minerit. Am minerit de aproximativ 1000 de ori, 1094, după cum ați văzut, mineritul pe, și cam astea sunt rezultatele. Suntem aici la Alchimistul Lemna Banos, am mai găsit unul de diamant, trebuie să găsesc cel puțin măcar de lacrimocer și să vedem cât profit facem din toate minereurile astea. Bun, și începem cu abanosul. Reușit. Ieșare. Shit. Foarte bine până acum. Cred că singura ieșare. Da. No. Bun, am mai luat niște pete. Continuăm. Haide, așa. Aici nu mai avem 15 bucăți de ebonită. Mergem și la diamant. Avem și aici. Bine stă diamantul. Bun, 3 din 3. 4 din 4 ieșoare. Primul diamant. Ok, și avem 10 diamante și a revenit un pic. Ce mai avem pe aici? Alchimist de argint nu avem, dar minereu de cristal și perlele le-am minerit doar așa, pentru că nu mai găseam minereuri și cred că o să le dăm aici, aiurea. Hai să vedem 30%. Cel mai probabil o să ieșeze toate, dar nu ne prea interesează asta. Perlă. Aha, cupru. Să căutăm cupru. Ok, o să căutăm cupru și vedem. Cine știe, poate asta are un preț. Bun, vreau să găsesc și minereu de aur alb și lacrimocer. Chiar nu știu unde sunt. O să aduc restul minereulor de lacrimocer de pe cealalt cont și revenim când găsim alchimistul. Am revenit de la galbeni, am găsit lacrimocer și haideți să vedem câte reușim.
mai trebuie să găsești și la Uralb, aici, la galben nu am mai găsit nimica, doar argint și lacrimacer și smarald. Aproape toate breslele au smarald, ce de înțeles. Și dacă nu găsim nici la roșii, cred că o să dau la oricare. Am fost și în Imha, nici acolo nu avea nimic. S-ar putea să fac o breaslă în care să tot schimb eu alchimistul în funcție de ce am nevoie. Deocamdată, câte avem? 8. Nu stăm rău, nu stăm neapărat bine, dar îi dăm. Am văzut că foarte multă lume stă pe lacrimacer. Aseară cineva zicea că vinde cu 7 cacao bucata. Nu am verificat pe piață dacă ăsta e prețul, dar sper să fie un pic mai mult. Bun, și mai avem aici încă de 6. Ok. Hai, 3 din 3. Bună. Aha. Măcar încă una. Bun. 15. Ok, nici cupru nu am văzut, poate găsim la roșii și revenim. Am găsit la roșii unul de cupru, avem chiar de poate o bucată. Bun. Aur alb nu găsesc absolut niciunde, așa că mai dau o verificare la noi la albaștri și revin. În caz că nu găsesc nimic, o să dau cu 30%. Da, după încă o încercare, nu am găsit nimic de aur alb, așa că îi dăm la ăsta de smarald. Da, am face măcar vreo 5 bucăți. Nu știu cât costă pe piață, dar să nu fie minerit chiar degeaba. O să știm pe viitor să farmăm numai ebonită, cupru, diamant, lacrimacer și eventual o să fac o breaslă, cum am zis, în care să tot schimb eu alchimistul în funcție de ce am nevoie și de ce nu să vă arăt și pe voi, îmi dați un PM când mă găsiți online. Ei, nu pot să schimb pe ăla, sigur. Ce facem? Dar să vedem până atunci. Am văzut și câteva reușite și multe eșuări. Încă 6 încercări. Hai, încă una. Mai forțăm una. Și shot. Aici nu mai avem nimic. Un total de 6 bucăți. 15 bonite, 10 diamante, 16 lacrimucer, un cupru, ăsta l-aveam eu, un 6 aur alb și o perla. O să mă duc în bazar să vedem cam cât am scos din ele. Bun. Și hai să verificăm rezultatul. E bonită. Deci 2,5 cacao, cam slăbus prețul, ori 15, 37,5 cacao, diamant, 6 cacao, avem 6 ori 10 bucăți, 60 de cacao, o bucată de cupru.
9,4 cacao, un preț destul de bun. Am putea să mai căutăm cupru, doar că nu am prea văzut în templu. Aurul. Avem și ăsta o bucată, 1,4 cacao. Aur alb avem 6 ori 3,3, 20 de cacao. Perla n-am nicio speranță de la ea, dar ok. 10 cacao. Da, bună țeacă, bună. Și lacrimă cer. 6,5 cacao. Avem 6,5 ori 16, 104 cacao. Deci un won. O să vă las pe ecran undeva rezultatul și să spuneți care este părerea voastră. Am stat undeva la aproximativ 8 ore pe minerit. Nu pot să zic că am fost atins 100%, probabil că reușeam să fac minereurile respective și mai repede, dar dacă voi cumva aveți sau nu aveți niciun punct pe minerit, să spuneți din 1000 de încercări la minerit câte minereuri am scos. Să vedem dacă merită diferența între niciun punct și pe. Până atunci am fost Banamuc și ne revedem în episodul următor.